ține acolo în brațe? Cine? Cine crezi că te ține în brațe? Stai bine? Spune. Stai bine acolo? Serios? Îmi râzi un pic? Hai, râzi. Râzi. Râzi la mama. Du-te. Hai, puiuț. Dai mânuța la mami. Dă mânuța la mami. Hai. Hai. Vrei să te ridici? Hai să ne ridicăm. Vrei? Hai. Hai să ne ridicăm. Hai. Hai să ne ridicăm. Hai sus. Du-te, mai. Hai sus. Nu pot să țin găbuțul bine, așa-i? Du-te, măi! Uite așa te ține în brațe pernuța, vezi? Uite așa face. Uite așa. Cine e acolo? Luăm asta de aici? Fă-i așa cu mâna la tati. Nu mai râzi. Nu mai zici nimic? Du-te, du-te. Da. Hai râzi. Hai râzi. Hai, agituță. Spune. Spune tu ce vrei să zici. Hai. Hai. Mai puiuțu. Da. Te-ai calmat?